Dă-mi un la major. Da. Că eu vreau să-ți cânt o doină. Se cânta la noi așa. Asta la noi se cânta. Și am făcut un text eu. Dar fi inima de piatră, nu m-ar fi greu niciodată. Nu m-ar fi atât de greu. N-ar plânge în piele leptul meu. E fain, nu? Super. Mi-a mai plăcut, Dumnezeu să-l ierte, Ghiță Ciocârnău. Am dat o linie melodică, am și înregistrat-o eu pe vremuri. Ta, ta, da, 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 ta, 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 da, tot ce pot să spunge. Au, da, da, dragoste, n-ai unge, că orunge ceaia spunge. E destul de greu. În suflet tot ce pătrunge. Cântăm tot doină vechea. Cântă una așa de la moșul tău, de la tata tău, moșul tău, ce fain cântă. Ce mult îmi place. Știi că asta a fost, în Banat au fost două balade. Balada lui Mantu de la Căvăran. Am auzit, da. Și asta e balada Miresii, ce ai cântat tu, să știi. Da? Colo jos la ninoasa, unge sonecat mireasa. Nu soneca numai ea, au soneca toată nunta, mă. Miresă ca vai de ea, mă. Mă, ce fain cum știi cânte, ce vechi. Hai, mai cântăm. Ce fain, mai cântăm. Chiar a așa, ia. S-a născut piesa asta. Eu am stat vreo 10 ani la New York. Și acolo era un muzicant, Tati Tima, Dumnezeu să-l ierte, acordeonist. Și era șchiop. Și mergea greu. Armonicaș. Și era de la Nicolinț, din Banatul Sârbesc. Și tot îi spuneam, toată ziua era la cârciumă și bea șlivoviță. Și ne spunea, tati, la toți le-ai dat cântări, tu ai fost primul muzicant care ai venit aici să cânti. Apoi eu când am venit eu aici la New York să făcea o oră, ca la rugă la noi. Da, da, da. Și venea lumea și juca și el zicea, păi ce cântare să-ți cânt eu ție? Păi zic, nu știu, el cânta într-o manieră veche așa, necontrolat și liber, dar asta e fain, mie îmi place, eu apreciez asta. Și într-o zi
Zic, da, dăm o cântare, dăm și mie să țin și o mince, că uite, tati Tima de la Nicolinți mi-a dat o cântare. Păi nu știu că, uite ce capul ăsta e plin de jlibovițe, că nu mai știu cum mergea cântarea, de era cam așa și șerșelul din ureche, cui nu-i place, lasă crăpe. Și atunci m-am gândit eu, țuca mă bage în obraz, ta la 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 la, se faci la dușman acasă, la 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 da, și șerșelul din ureche, la la da, la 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 da, cui ne-i place, lasă crăpe, la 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 da, este? Super, este. A ieșit frumos, am făcut câteva brouri frumoase. Mie îmi place, eu asta apreciez la tine, cum cânti cântece din astea vechi și cânti cu patimă, pentru că tineretul acum nu e prea gustă cântări din astea, știi, de patimă și vechi, dar eu am observat că lumea asta vrea. Asta, da. Și să, eu zic că e foarte important să cânti cu sufletul. Exact. Hai, mai cântăm, hai. Îmi place să te ascult. Ce vrei tu, cântăm, orice. Doamne, ce frumos! Ce frumos, ce frumos! Eu am pus text pe doina asta și consider că una dintre cele mai grele doine bănățene. Frumoasă! Și am cântat-o la Electrecord, am înregistrat-o cu Luca Novac, prima parte, și partea a doua cântată de fratele lui de Gheza, la trompetă. Știi că așa era? Știu că am pus un text, nu fi bage năcăjât, toace scumor fost ursât, un ce-ai duce și orice-ai face, soarta nu ți-o poți întoarce. Atât am chinuit să o înregistrez. Am cântat-o la imprimare și am cântat-o niciodată. Uite, încerc să o cânt acum, dacă o să pot, nu știu. Dacă nu o să pot, nu o să pot. Are întindere foarte mare. Da, exact, mică, două. Nu fi bage năcăjit, bage draga. Un ce-ai dușe, șoare și-ai face, bage drag și drag. Soarta nu ți-o se-ntoarce. Grea doină, foarte grea. Fain. Mă bucur că nu mi-a cerut-o nimeni niciodată, pentru că e greu să o cânti o doină grea, dar mie întotdeauna mi-au plăcut doinele mai complicate, deși se zice că șlagări devin piesele care sunt mai ușoare, simple, știi? Care le cântă toată lumea. Exact. Mi-au plăcut alea mai grele că... Nu le cântă toată lumea. Nu prea putut să le cânte nimeni. Cântăm un doi și după aia te las. Thank you.
ce doi am zis că înregistrăm noi. Ta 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 ta. Foarte fain. Ta Nu mai știu care au. Am avut în viață tot ce n-am gândit. Viață, viață, tot ce-am morcicnit. Am avut în viață tot ce n-am gândit. Viață, viață, tot ce-am morcicnit. Și-am trăit doar bine cu precinii mei, n-am zuitat de nimeni, mai la ei. Și-am trăit doar bine cu precinii mei, n-am zuitat de nimeni, Doamne să n-o iei. E faină, nu? Super. Normatul mă zice, asta e ideea de țucat pe gură. E faină, pentru, e faină pentru pătimaș, când cânt să știa toți pe lângă tine. Las că așa e faină, like it. O cânte și eu. Ia cântă și tu, da. Faină, așa îmi dau seama cât e de faină, știi? Când te aud pe tine cântând, mi se pare că e mai faină. Și când creez piese, sunt faine. Le dau la copiii care vin la mine să-i învăț să cânte. Dar când le aud cu orchestră, știi, atunci sunt bucuroasă și mă gândesc, Doamne, ție îți mulțumesc pentru darul care mi l-ai dat și văd ce iese. Tot ce ai cântat tu astăzi sunt piese create de mine pentru elevii mei. Sunt faine, sunt drăguțe. Și făcute așa pentru vârste. Cel mai greu este să compui pentru ăștia mici. Pentru că ce experiențe de viață. Acolo nu pot să fac nici că ce îndrăgostită sunt, că nebunesc, că m-ai lăsat suferind la un copil de 6-7 ani, nu pot să compui asta. Da, ia cântă-ne ceva și la saxofon. Dacă tot te-am prins, să profităm de prezența ta aici. Dar ce fain, e foarte fain. Vezi, așa e cel mai fain. Noi te ascultăm, ne uităm la tine când cânti pe YouTube. Îi pun câci un sălic de răchie și pe Facebook, îi pun câci un sălic de răchie la Alin și plângem amândoi. Fain, foarte fain. Bravo ție. Bravo ție. Bravo ție. Thank you.
Mai ce plăcut e așa. Doamne, zi, îți mulțumesc că știu. Ai cântat Pământ cel asemenic? Da. Cinereță, cinereță și floare mândră înflorită. Doar de zi, eu cântam împreună cu Moise la duet. Doamne, să te țină Dumnezeu sănătos. La fel și dumneavoastră. Doamne, ajută. Ce bine că sunt tineri ca tine care știu să cânte. Și mai ales eu ți-am spus, pentru mine ești o minune. O minune a bănățenilor de care toți trebuie să se bucure. Tu când cânte, ce faine, valoroasă. Am auzit atâția tineri cântând atâtea piese care nu spun nimic. Și mă gândesc de ce își irosesc talentul cântând tâmpenii. Și la copiii care vin la mine le spun la mulți, dragă, prostie, o să înveți să cânt singură sau singur. Hai să te învăț câteva piese care să-ți rămână în suflet și în gând și ție și celor care te ascultă. Să mai vii la noi. Cu mare drag, clar.